O pască de zile mari. Dacă respecti rețeta și nu ți se trimit ingredientele la tine în bucătărie. Ia uite-te tu. Ia uite-te tu ce cremoasă e. Mamă. Deci nu vine să cred. Mamă cum e. Uite-te la mine. Mai fericit de atât n-ai cum. Nu numai că Constantin e un nehalit, dar pe lângă asta, pasca ce o prezint e rețeta preferată a mamei. E pasca cu ciocolată preferată a mamei. Îi place la nebunie și nu este sărbătoare pascală să nu o facă. Dragii mei pofticioși, uitați aici ce de bunătăți și toate aceste bunătăți le veți găsi acolo jos în descriere. Acum, hai să nu mai pierdem timpul și să ne apucăm de gătit pască cu ciocolată. Cea mai bună, cea mai gustoasă, cea mai aromată. Hai să gătim. Așa cum era de așteptat, voi începe cu procesul ce durează cel mai mult, și anume crema de ciocolată. Pentru că aici trebuie să ne încordăm puțin mușchii și să facem o cremă pe cinste. Și iată ce urmează să facem. Am aici 3 ouă întregi, de mărime să spunem mare, pe care am să le pun într-un bol. Uite așa. Le bat puțin. Ca de obicei am să pun un vârf de sare, cât apuc cu 3 degete, pun peste. Sarea să știți că va fixa culoarea, la dulce potențează aromele, așa că de ce să nu pui? Peste care am să pun 200 de grame de zahăr normal, zahăr alb. Uite așa. Iau și amestec. După care vin cu laptele, mai exact vreo 600 de ml de lapte, lapte rece, pun peste. Și continui să amestec până când zahărul se topește. Peste amestecul de ouă cu lapte am să pun 200 de grame de făină, făină albă de grâu, pun peste și iau și amestec să nu facă coculoașe. După care presar pe deasupra 50 de grame de cacao alcalină. E o cacao ceva mai puternică, mai închisă la culoare și mult mai bună decât cea normală. Așa că 50 de grame pun peste. Iau și amestec cu grijă să nu fac cumva cacao peste tot. Și cam asta e consistența care am obținut-o. Acum, iată ce urmează să fac. Iau și pun toată compoziția într-o oală ca să o tratăm termic. Să se îngroașe, să devină așa ca o șarlotă. Pun în oală. Tot acum am să pun și 60 de grame de ciocolată amară. Are undeva la 85% cacao și e foarte, foarte aromată. Așa că am să o rup în bucățele mai mici. Asta îmi place mie și va aduce un gust nemaipomenit la pasca asta de ciocolată. Dau drumul la foc, la un foc moderat pentru început până când se încălzește, iar când s-a încălzit, reduc focul la minim și amestec în continuu până când obțin o cremă fină și îngroșată. Hai, începem treaba! Când vedeți că dă semne să se îngroașe, luați frumos 150 de grame de unt și puneți peste. Uite așa. Focul la minim și amestecați în continuu până când rezultă o cremă fină, foarte, foarte lucioasă și gustoasă. Au trecut vreo 7 minute de când învârt aici în oală și suntem aproape gata. O să vă arăt și vouă imediat cum arată. Eu zic că este exact ce trebuie și are un gust de zile mari. Ia, uitați aici. Asta e consistența ce o căutăm. Uitați și voi cât e de cremoasă, exact cum am spus. Ca la o șarlotă. Acum, dragi pofticioși, nu rămâne altceva de făcut decât următoarea mișcare. Am să opresc focul și am să o las să se tempereze. Cât de mult să o las? Ei bine, până se răcește complet. Iar când s-a răcit complet, mai adaug 2 ingrediente și asta e tot. Iată, pofticioșilor, ce trebuie să facem pentru aluat. Am aici 100 de grame de unt, pe care am să-l pun în bolul mai mare, evident. Peste care am să vin cu 100 de grame de zahăr normal, zahăr alb. Am să pun o linguriță rasă de sare. Și iau și mixez bine până când zahărul dă semne că se topește. Acum am să pun 2 ouă. Al doilea. Și continui să mixez. Vin și cu laptele, 150 de ml de lapte rece. Pun peste. Și voi începe să încorporez făina. Și am aici 300 de grame de făină de grâu. Am să încep să pun câte puțin până când termin tot bolul. S-a amestecat bine, am să pun o fiolă de esență de vanilie și 10 grame de praf de copt, adică echivalentul unui pliculeț. Îl pun aici și continui să amestec până când se omogenizează totul bine. Este un aluat moale, foarte fin. Acum că aluatul e gata, am să-l pun în tavă. Și am aici o tavă cu diametru de 26 cm, dată cu unt și cu făină pe margini, iar pe fundul acesteia am pus o hârtie de copt. Așa că am să iau frumos aluatul și am să-l pun în tavă. Poate ai să te întrebi unde a mai dispărut o parte din aluat. Ei bine, ai să vezi imediat ce am făcut cu el. Iau și o trag pe tot și întind pe fundul tăvii. Uite așa. Se iasă un strat cam de 1 cm grosime. Uitați, așa arată, am pus aluatul în tavă, am să o dau deoparte să mă ocup de cremă. În ce privește crema, am să tai restul de ciocolată, adică vreo 40 de grame de ciocolată amară, în bucățele mărunte.
Și cele 40 de grame de ciocolată mărunțite le pun peste compoziția de ciocolată. Pun aici. Iar ca aromă suplimentară, acum când s-a răcit compoziția, am să pun și o fiolă de esență de rom. Uite așa. Pun aici, că tare e bună să fie aromată. Pun esența de rom la final pentru că în felul acesta își va păstra și mai bine aroma. Iau și amestec totul. Perfect! O să vedeți despre ce vorbesc imediat ce o scot din cuptor. Mamă cum arată! Mamă cum arată! De fapt, priviți și voi aici. Ia uitați voi câtă cremă am eu aici. Din abundență. Acum că e gata și crema, ce rămâne de făcut decât să o iau și să o pun peste aluat. Și uite așa, dragilor, vine crema din abundență la păscuța asta de ciocolată. Totdeauna mi-a plăcut pasca, dar fără aluat. Nu știu de ce, dar niciodată nu m-a încântat ideea de foarte multă pâine când mănânci pască. Hai să pun crema de ciocolată, să nu mai lungim mult, că tare abia aștept să văd cum va ieși această pască de ciocolată. Uite așa, iau și ton direct din oală, peste tot, iau și îndrept așa puțin totul. Perfect. Și acum, pofticioșilor, a doua parte de aluat. Am aici un poș cu 2 cu puțin aluat în interior și am să fac puțin design. Cât mă pricep eu. Hai să vedem ce o să iasă. Mai întâi o cruciuliță pe mijloc. Așa e cu Paștele românești, nu? Trebuie să-i dăm formă. Și acum am să mă joc pe laterală să-i fac și aici o formă. Și sper ca țugoile astea să arate bine când le scot din cuptor. Și iată, pofticioșilor, pasca mea cu ciocolată. Am să o duc la cuptor preîncălzit la 170 de grade pentru 10 minute, după care reduc focul la 160 de grade și mai las încă 40 de minute. Dar stau pe aproape de ea ca să fie totul în regulă. Hai, am plecat cu ea și ne vedem de grabă. Mamă că bine arată! Wow, wow, wow! Gata pasca! A stat 50 de minute pe ceas la cuptor. Așa cum am spus, primele 10 minute la 170 de grade, apoi restul la 160. Și priviți și voi aici. Mie îmi place cum arată, chiar dacă nu și-a păstrat forma aluatul de deasupra. Însă eu am vrut să-i fac coroana aceasta ca să imit și mai bine o pască. Iar crucea n-aveam cum altfel. Pofticioșilor, acum câte fierbinte mi-au libertatea să-i fac o coroană și mai și. Și am să dau cu puțin zahăr pudră roată împrejur ca să fie exact cum trebuie. Simt eu că așa trebuie să fac, să arate foarte bine. Hai, iau așa frumos și cu grijă dau cu zahăr. Și da, pofticioșilor, asta este varianta finală. Ia hai totuși să scot și inelul să vedem dacă a ieșit ceea ce trebuie. Și eu zic că arată fenomenal de bine. O las să se răcească complet și după aia degustăm. Abia aștept, abia aștept. Uite aici ce bine arată. Mamă! Da, îmi place ce văd. Pofticioșilor, pasca cu ciocolată s-a răcit complet și arată fenomenal de bine. Uitați și voi aici ce bine se văd straturile și ce umplutură mă aștept să fie. De zile mari. Cruciulița s-a camuflat așa un pic, nu și-a păstrat tiparul, dar nu e nicio problemă. Cu siguranță gustul e deosebit. Așa că dacă vrei, faci semnul crucii pe ea, dacă nu, nu. Eu l-am făcut că așa mi se pare tradițional, mai ales că e vorba de sărbătorile pascale. Acum, hai să tai din ea și să văd ce a ieșit. Fără să produc un deranj prea mare, am să tai așa dintr-o aripă. Mamă cum e! Și aduc de grabă farfuria că îmi plouă în gură numai când mă uit la ea. Ai putea spune că e tort. Hai să vedem ce a ieșit. Iau și bag de desubt. Și fii atent aici. Fii atent aici câtă umplutură. Ce frumos arată. Wow! Wow! Da, pofticioșilor, abia aștept să gust, sunt foarte mulțumit. Uitați și voi aici câtă cremă poate să aibă, câtă umplutură. Dragi pofticioși, niciodată nu am obținut așa strat de ciocolată. O pască de zile mari, nemaipomenită. Și dacă nu avea semnul crucii pe ea, spuneai că e orice altceva, mai puțin pască. Poți să o faci oricând dorești tu, doar nu faci semnul crucii și în rest obții un desert de zile mari. Poți să spui că e tort de ciocolată, nu alta. Dragă mamă, n-am ce-ți face. O să gust eu și tu n-ai decât să faci. Că știi cum e cu filmatul. Niciodată nu se potrivește când vii tu în vizită. Hai să gustăm să vedem cum a ieșit. Fii atent aici ce strat are. Wow! Ia uite-te tu. Ia uite-te tu ce cremoasă e, ce fină e. Uite câtă ciocolată. Mamă, mamă, pentru asta trebuie să alerg de miez ochii. Hai să vedem. Mamă. Deci nu vine să cred. Mamă cum e. Wow! Ciocolata amară este nemaipomenită. Blatul e pufos, deși nu ai fi crezut la câtă ciocolată am pus peste el. Dar e senzațional totul. Și uite cum se ia. Uite numai cum se rupe. Fii atent. E cremos de zile mari. Wow!
Uite-te la mine, mai fericit de atât, n-ai cum. Ciocolata e preferata mea și cred că nu sunt singurul. Mamă cum e, mamă cum e. Blatul ăsta e genial, e genial. Poți să-l folosești cu încredere la orice tort dorești să faci. Mamă cum e. Faptul că l-am pus pe margini e ca un biscuite. Mamă, mamă cum e. Wow, văd că i-am pus gând rău. O termin, dacă mai stau mult de vorbă cu voi, o termin. Da, dragii mei pofticioși, vă invit să faceți și voi această rețetă și cu siguranță sărbătorile pascale vor fi altfel. Vă garantez că nu o să rămână nicio firmitură, se va mânca toată și tot se vor bate pe ea. Dragi pofticioși, acestea fiind spuse, vă mulțumesc că m-ați urmărit până la final, că îmi dați cu like, că mă apreciați, că îmi lăsați comentariu, că vă abonați. Toate cele bune, sărbători cu bine și ne vedem data viitoare cu o nouă rețetă super delicioasă. Până atunci, rămâi flămând de amintiri și mereu pofficios. V-am pupat și ne vedem curând cu o nouă rețetă. Mamă ce bine arată! Mamă ce bine arată! Wow! Wow câtă ciocolată! Dar crusta asta face toți bani.